am vrut să mă fac scriitor, poet. Și am avut aptitudini chiar frumoase în direcția asta. Mi-aduc aminte cu plăcere și acum, în fiecare trimestru, începând din clasa a șaptea și până când am terminat, profesoara de limba română îmi citea teza de limba română ca și exemplu de compoziție. Dar am avut o discuție cu unul dintre fratele meu și m-a jignit, cum poți să te faci scriitor, cum să fii scriitor, poet? Și m-a descurajat și atunci ce eram să aleg repede în, sau în grabă, ce eram să aleg? Am ales medicina. Important este că ceea ce faci în viață să faci bine. Nu faci întotdeauna ceea ce vrei, dar ceea ce faci trebuie să faci bine. Așa că am făcut medicină, am dat examen la medicină. Era o perioadă destul de grea în 1967, din multe puncte de vedere. Dar nu mai puțin adevărat că totuși regimul de atunci a înlesnit o serie de condiții, în special pentru copii, pentru, mă rog, elevii, studenții nevoiași. A fost, deci, un travaliu, o muncă uriașă. În primul rând, pentru că în timpul studenției, deci, ca student, examenele erau foarte, foarte grele, foarte dificile. Erau profesori de modă veche și dacă simțea că la un subiect nu ești stăpân pe tine, te mai chema o dată, te mai chema de două ori, dar te lăsa repetent fără nicio justificare. Pe când astăzi s-a ajuns că întreabă profesorul elevul, ce știi? Păi, ce știi? Păi atunci, iată, cine este de vină pentru problemele care sunt în sănătate sau în diverse domenii de activitate? În primul rând, școala. Școala trebuie să ofere modele, dar în afară de asta trebuie și exigență. Elevii nu trebuie să aibă numai drepturi. N-am fost printre primii, dar am avut note destul de mari, foarte mari, în jur de 9, cam așa. Am terminat cu 9 și ceva. Mi-am făcut singur lucrare de diplomă, a fost ceva extraordinar, ceva foarte frumos. Am avut o teză de doctorat care am primit-o de la Lisabona, Pina Esperanța privind vascularizația venoasă a cordului și am avut 10 corduri injectate, tehnologii care am învățat-o de la marele profesor Coțofană de la medicină veterinară. Și după ce le-am pregătit, au rămas vasele injectate frumos, venile într-o culoare, arterele într-o culoare și când le-am pus în fața comisiei, tot s-au minunat de acurateța piețelor respective. Să o alegi în primul rând sau poate, nu știu. Și în funcție de o persoană, o personalitate care te-a influențat în mod decisiv, în mod deosebit. Noi am avut în anul 1 și în anul 2 un asistent la anatomie care avea o personalitate absolut fabuloasă. Fabuloasă. Era o bibliotecă, o enciclopedie era. E vorba de domnul doctor Marderos, cu care am început o serie de lucrări încă din timpul studenției și, bineînțeles, când s-a făcut timpul ca să termin cu obligații unele față de stat, am dat la anatomie, deși puteam ca să dau la vreo 6-7 specialități, neurologie, neurochirurgie, oftalmologie, intern, orice puteam să iau. Dar eu m-am dus la anatomie.
Și am lucrat cu dumnealui, cred că în jur de 1000 de piețe anatomice, și, adică de inimi. Și mi-aduc aminte că am avut o relație la Institutul Medico-Legal din București și mi-au păstrat inimi de la disecții, de la prosecturi de acolo, pe care le-am adus în vreo două borcane de vreo 20 de kg, învelite în niște saci de, cum se cheamă, de hârtie, de ciment. Na, și a fost o întreagă tevatură, istorie, să le aduci pe tren, puteam să le sparg. Însă a fost o pasiune extraordinară și aici aș vrea să aduc aminte, să-mi amintesc de profesorul Scripcaru. Deci nu puteai să iei o piață la anatomie, astăzi este o strictețe mare cu nu știu ce, dar să ai urel. Și m-am dus, m-am pus mare de rost ca să fac niște piețe de bazin, să recoltez niște piețe de bazin de femeie, ca să studiem în detaliu structura anatomică acolo. Și mi-a explicat cum să fac. Și m-am dus la profesorul Scripcaru, i-am spus și el zice, păi domn doctor, dacă se face totul pământ și îți folosește la ceva, du-te domnule și da. Și pe baza materialelor respective, bine, Marderos nu făcea lecții propriu-zise de anatomie cu noi. Făcea rar disecții extraordinar de frumoase. Cred că a fost cel mai mare desenator din țară de anatomie, că mi-a inspirat și mie dorința asta. Nu puteam să țin creta mână. Dar am ajuns, când am fost asistent, să fac cele mai frumoase desene la... Eram și vestit la anatomie. Și o să vedeți după aia mai târziu cumva. Eu am fost acolo coleg, diferență de vreo 3 ani, cu profesorul Târcoveanu astăzi. Și o să povestesc mai târziu. Deci el venea, Marderos avea obiceiul de a aduce studenți din anii mai mari ca să țină lecții în fața studenților. Și ei povesteau subiectul respectiv așa de frumos și cu trageri de inimă. Noi nu uitam ca la nu știu cum. Așa, și având aptitudinea asta cumva, profesorul Târcoveanu s-a ținut de capul meu și pentru redactarea primei lucrări, m-a tratat de anatomie ginecologică, dar mai ales pentru primul atlas, urmează încă două, al doilea este aproape gata, atlas de anatomie umană, Atlas of Human Anatomy, care are legenda în limba engleză, să-l poate folosi lumea, că în general engleza se folosește acum, și terminologia nomina anatomică. Deci trebuie să mulțumesc profesorului Antochi, care mi-a dat un material de ultimă generație pentru nomina anatomică. Și uite așa am făcut medicină, anatomie, iar atunci era obligatoriu ca toate disciplinile preclinice să aibă echivalent în clinică, fiindcă spunea Partidul Comunist Român că în felul ăsta cadrii didactice explică mai aplicat noțiunile de anatomie, de histologie, anatomie patologică, toate celelalte, fiindcă lucrează și în clinică. Și în felul ăsta am luat obstetrică ginecologie, unde am avut jumate de normă restul vieții. Și practic lucram o normă întreagă și la ginecologie, și la obstetrică, și la anatomie. Și a fost foarte, foarte, foarte greu, foarte greu a fost. Nu știu cum făceam față, dar probabil că tinerețea, da. Am onoarea ca să fiu în compania unuia dintre cei mai vechi colegi ai mei. Deci, de fapt, de la început am fost colegi de grupe, după aia de trupă la armată și așa mai departe. O mare personalitate a Iașiului Medical, domnul profesor dr. Ambăruș Valentin, fost șef al clinicii a treia medicală, care cu cinste și cu merit a stat în scaunul unor mari maestri, profesorul Bădărău Ienescu, a căror activitate a continuat-o cu multă competență. Și m-a onorat ca să fiu, mă rog, în apropierea lui sau prietenul lui.
mi leagă extraordinar de multe amintiri. Și din timpul studenției și după aceea, dar mai ales reuniunile pe care le-am făcut de multe ori și trebuie să mărturisesc că el a fost întotdeauna, cum spunea Coșbuc, tu focul, dar vântul ce aprinde sunt eu. Deci el a fost vântul care întotdeauna a insistat ca să ne adunăm foștii colegi, să ne mai revedem, să mai discutăm și așa mai departe. Că am impresia că ne asemănăm probabil prin această la bază. Ce motivație am avut noi să muncim, să facem, să realizăm ceva în viață? La noi, în sensul ăsta, este o informație genetică. Absolut toți frații mei au realizat lucruri importante în viață. Câți copii ați fost la părinți? Opt? Opt, da. Și chiar dacă nu au fost toți intelectuali de frunte, dar toți au lăsat ceva în urmă pe unde au trecut. Foarte interesant. Uite, și eu provin într-o familie în care am fost 6 copii. Părinții noștri de la țară suntem, ca și tu ești tot de la țară, au trecut prin perioade foarte grele ale... Așa era situația și economică și socială, că ne-am născut imediat după al doilea război mondial. Greutăți foarte mari și copii mulți. Tatăl meu, de exemplu, a fost ofițer sanitar al comunei în timp de 16 ani și cum așa ei purtau toată grija sănătății unei comune mari. După aceea au început să vină medici repartizați la circunscripție. Și de pe atunci am prins ideea de a deveni medic. Sigur că a fost o viață foarte grea. Lipsuri multe, copii mulți, salariul mic. De aceea tot timpul tata ne spunea: nu aveți altă șansă să supraviețuiți și să realizați altceva decât învățând. Și că dacă înveți, poți să reușești să realizezi orice vrei în viață. La tine cam cum a fost? Da, nu era greu pe vremea mea, nu era greu, era cumplit. Îmi dați seama că atunci toată lumea umbla desculți. Exact, desculți. Așa am umblat vara. Până dădea zăpada. Corect, exact. Așa, în timpul iernii aveam opinși, după 2-3 zile se rupeau și intrau apa. Și făceam niște afecțiuni la tălpi care se numeau păducei. Și trebuia să stăm cu picioarele în apă, opărite cu sare și la sobă ca să se domolească. Nu era greu, era foarte greu, foarte greu. Era... Uite, asemenea oameni proveniți din asemenea situații au avut ca motivație să realizeze ceva numai prin muncă, altă soluție de scăpare nu era. Și probabil că asta ne-a îndemnat. Dar foarte interesant, amândoi am ajuns medici. Da, dar nu orice care. Bine. Un alt profesor de medicină, așa cum ai fost tu și eu o leac așa, dar alta este medic de rând sau... Da, dar uite, tu, sigur, tu ești excesiv de modest. Nu te-ai mulțumit numai cu profesor de ginecolog și de cadru didactic universitar de rang înalt, ci te-ai apucat să mai faci ceva în plus, în afară de practica medicală și de activitatea didactică. Te-ai apucat să faci ceva pentru medicină și anume ai făcut o fabrică de medicamente. Și după cum știu, nu mai este altă persoană în România ca un medic, chiar el universitar, să fie reușit să facă numai prin sârguința sa personală, fără să fie ajutat de nimeni. Ai făcut o fabrică de medicamente cu multe produse, care sunt de largă utilizare din diversele specialități ale medicinei, mai ales în ginecologie, sigur, dar și în medicină internă. Ai făcut cât ai fost cadru didactic universitar de rang înalt la anatomie. Știu că veneau din alte țări profesori ilustri din Europa să vadă că ai reușit, nu știu, tehnica ta prin care reușeai să refaci circulația vasculară a inimii, arterială și venoasă. Spune tu asta, că eu nu știu exact cum. Eu am studiat venile inimii, nu numai morfologic, dar și impactul patologic al structurii venoase a inimii asupra bolilor inimii.
Și, mă rog, aflasem de un profesor de la agronomie, facultatea de medicină veterinară, Coțofană Vasile, care era un mare, mare artist. A lăsat un muzeu extraordinar. Și de la el am învățat tehnica injectării cu mase plastice a inimii, a cordului. După aceea, el erau partea organică era distrusă și rămânea scheletul vascular extraordinar de frumos. Bine, acum sunt metode mult mai avansate, dar e vorba de 50 de ani în urmă când am făcut tocmai treabă. Când ai făcut tu, da, acest lucru a fost de mare răsunet, da, că au venit din multe țări profesori ca să le să obțină să arate și studenților, da, în realitate cum e distribuită, da, circulația, da, da, proprie a inimii. Bine. Dar iată că după chestia asta ai mai făcut ceva foarte interesant. Știu că ai făcut busturile unor personalități medicale, cum este Grete Popa. Da, da, da. Grete Popa. Alu Iancu și alu Buțureanu, da, am făcut asta. Iată, ai reușit, da, niște, da, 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 nu știu cum făceai, din lut sau din ce? Cred că sunt în muzeul Institutului de Anatomie. Da, da. Dar știu că după aceea mi-ai făcut ceva. Ai făcut două atlase de anatomie, după câte știu. Sau un tratat de anatomie ginecologică și un atlas. Eu știu că nu sunt niște atlase și așa oarecare. Când eram student, în anul 1 și 2, învățam după atlasurile franțuzești, Testiu și Ruvie. Și erau și nemțești, dar atlasele care le-ai făcut tu sunt la nivel mult mai mare. Știu că eu am cumpărat și atlasul făcut de ruși. Sinelnikov. Da, dar nu la nivelul acesta. Mai ales că ai avut ideea asta teribilă ca la fiecare organ, după toate planșele făcute cu... ai scris și în ce patologie este implicată organul respectiv. Ei bine, știu că tot ce ai făcut a fost de mare merit și mare prestigiu. De aici invidia foarte mare din partea unora. Și se știe din cultura generală că latinii, nu numai la români, și la francezi, și la spanioli, toți vorbitorii de limba latină este știut ca că cineva se evidențiază prin niște realizări speciale, ceilalți vor să-l mănânce, nu altceva, de invidie. Pe când la anglosaxoni, dacă unul sau germani, dacă realizează să facă ceva deosebit, toți să-l laudă cu el, că și ei, adică sunt cineva prin meritul care le-a reușit cineva dintre ei. Deci e o deosebire genetică între latin și anglosaxoni. Am muncit foarte mult și la domeniul de bază și anatomie și la ginecologie, dar nu cu mult spor. Și eram în relație cumva apropiată cu profesorul Haolică, mare profesor de fiziologie. Și mai mă plângeam așa, că eu, te domn profesor, eu nu promovez de... Măi, să se întrebe lumea mai degrabă de ce nu ești decât de ce ești. Mai trece timpul, ce mai dat, ce mi-ai făcut? Păi tot așa. Păi n-a spus dumneavoastră că mai degrabă să întrebe lumea de ce nu ești decât de ce ești profesor, adică. Păi zice, da, dar până când? Am lucrat o perioadă nu prea lungă în policlinica mare, unde și acolo medicul șef început lumea să mă caute, nu-mi dădea voie să fac decât anumite feluri de consultații. Și m-am plictisit, iar profesorul Pașcu zice, vină domnule la noi sus. Și m-am mutat cu activitatea la clinica a 12-a ginecologie la profesorul Pașcu. Cât am lucrat la policlinică, am văzut o formulă, o combinație care dădea niște rezultate extraordinare pentru inflamațiile cervico-vaginale și pentru, în special, și pentru leziunile, ulcerațiile de pe col, rănile de pe col, cum se numesc asta. Timpul a trecut, a venit 89-90 și am mai făcut eu niște produse de astea și am văzut că sunt tot căutate. Și eram în relație foarte bună cu o doamnă farmacistă Verbuță, care s-a pierdut, săraca, și ea și băiatul ei. Și
Domnule, ce ar fi să facem noi o firmă cu astfel de activitate? Și am făcut-o. Inițial a fost și ea, după aia s-a retras și am rămas singur. Și atunci erau foarte scumpe spațiile. Deci nu se punea problema ca să închiriez niște spații, că trebuiau plătite după aceea utilitățile, personalul, nu. Și aveam un spațiu acasă unde am cumpărat eu un imobil în care am înființat, bineînțeles, empiric la început o activitate din asta. Și au venit de la București, de la ANM, doamnele care erau, și domnule, este foarte bine orientarea respectivă. A venit anul 2005 cu reglementarea Agenției Europene a Medicamentului, după care producătorii de medicamente trebuiau să se alinieze la un standard, anumit standard care era, care este GMP-ul, adică Good Manufacturing Factor, reguli de bună practică farmaceutică în limbaj mai e. Așa. Și o trebuie să închid atunci. Și atunci, dacă m-am oprit acolo sus, am căutat un loc unde se pot veni să reamenajez cumva activitatea. Și am găsit, am cumpărat aici, am cumpărat echipamente noi și tot ce se vede aici a fost făcut numai prin administrarea bunurilor sau administrarea banilor care au venit din vânzarea acestui produs. Povulele antiinflamatorii pentru infecțiile cervico-vaginale sunt o creație proprie, deci pe bază de care a fost brevetat și care se fabrică pe bază de brevet de invenții, pe bază de autorizație de fabricație și de GMP. În afară de asta am realizat o serie de alte produse care sunt clasificate ca și fiind suplimente nutritive sau cosmetice, care de asemenea sunt pe bază de rețetă proprie. Ca să acopăr produsele respective, formulele respective de fabricație, am făcut pentru OSIM, Oficiul de Stat pentru Invenții și Mărci, am făcut documentații și ne-au dat brevetele respective. Aproape 50, dar mai sunt mulțime încă de făcut. Activitatea a început în acest spațiu în anul 2007, când am obținut autorizația GMP de la Agenția Națională a Medicamentului. De atunci au fost fabricate aici milioane de serii de ovule care au mers la beneficiarii din țara noastră, dar și în străinătate. Aflându-ne în spațiu curat clasă D, în primul rând se urmăresc parametrii de temperatură, umiditate și presiune diferențială. Aceștia sunt monitorizați în permanență printr-un sistem automat și se înregistrează în foile de producție, în dosarul de serie. Produsul apoi este dozat în alveole. În permanență, la fel, se monitorizează greutatea produsului. Acum o să vă prezint laboratorul de analize fizico-chimice, laborator deci, pentru controlul calității, și pentru început o să intrăm în camera de spectrofotometrie, unde avem echipamente spectrofotometre de foarte înaltă
rezoluțiune. Am onoarea ca să vă prezint doi dintre cei mai importanți colaboratori ai noștri de la firmă, deci domnul chimist Oti, așa, care lucrează aici de 5 ani de zile, s-a perfecționat și este un specialist excepțional în analizele spectrofotometrice, precum și colega mea, doamna Venin Cristina, inginer, nu? Doamna inginer Venin Cristina, șeful controlului calității. Controlul calității este coloana vertebrală într-o unitate de producție a medicamentului. Ce vedeți aici este o analiză a unei materii prime care, a cărei recepție s-a făcut ieri. În produsul finit nu introducem această materie primă fără analiza de la laboratorul fizico-chimic. Se face analiza calitativă, adică ce este această materie primă, dacă n-am primit altceva, nu? Și cantitativă, ce puritate are această materie primă. Avem niște limite, dacă sunt în limitele care sunt date de Farmacopea Europeană, dăm drumul produsului, fiind conform, și secția își face treaba mai departe. Ce vedeți este o analiză cromatografie în lichide cu ajutorul unui aparat care este de ultima generație. Acest gen de analiză este întrecut doar de spectrofotometria atomică. Deci este pe plan mondial cea mai performantă analiză. Inclusiv și virusul COVID s-a descoperit cu această tehnică de analiză. Tot ce se primește, tot ce se produce în această fabrică este analizată în acest laborator. Ce analize facem noi sunt analiza materiilor prime care intră în fabrică, a produsului vrac, intermediar și, bineînțeles, analiza produsului finit. Tocmai ieri, alaltă ieri, am fost anunțați că suntem 8 miliarde de suflete pe pământ. Cu imunitatea naturală nu am fi atâția. De aceea, industria farma are o importanță majoră în societatea actuală și ca să faci parte din această industrie îți dă un sentiment de împlinire și unul de mare responsabilitate. Pentru că trebuie să fie totul în folosul și spre binele pacientului. M-am născut eu în satul Valea Lungă, comuna Vinderei, 18 km de lângă Bârladă, în linie dreaptă. Lumea trăia în perioada aia destul de greu, nu greu, foarte greu trăia, pentru că nu era mecanizare, nu era chimizare, nu era agrotehnică, nu era, era numai o dorință de asta ancestrală, genetică, aproape morbidă de a avea pământ și toți umblau să cumpere pământ, să aibă pământ, să dea zestre la copii sau să aibă ei sau să fie gospodari, să se fălească. Și noi n-am scăpat de treaba asta. Imediat, deci, din 49 prin 53-54 a început colectivizarea. A fost o acțiune extraordinar de dură acolo la noi. Lumea nu vroia să treacă la colectiv. Dar eu l-am murit așa. Veneau noaptea mașini negri care o puneau rezistență sau erau părâți, îi puneam mașina aia, peste două săptămâni venea înapoi și trăgea clopot. Deci a murit alocutare. Și în felul ăsta s-a făcut colectivizare, o luat la oameni tot ce au avut. A fost o mare, mare nenorocire. Și eu luat și lui tata toate atunci. Dar până la colectivizare, asta vreau să spun, deci tata era un om foarte gospodar acolo. Avea vreo 10-12 vite, avea oi, capre, boi, plug, de toate avea. Și cine trebuie, cine făcea munca asta? Tata era ceferist, ducea muncitorii la cefere, atunci era ca în armată. Ploua afară, fulgera, ningea, nu exista. Ea avea o geantă care le dădeau de la serviciu, puneau mâncare în geantă și se ducea la cefere, se ducea la treabă. Avea o mantie pentru ca să fie apărat de ploaie, de intemperii, nu știu ce.
era ca la armată. Și noi ceilalți din urmă trebuia să ne ocupăm și de animale, și de munca câmpului, de toate, de toate, de toate. Și atât de la o vârstă foarte fragedă, cred când aveam 5 ani, pășteam la o distanță de 5-6 km de casă, pășteam 10-12 capete de vite, care nu erau ușor, mai cu seamă vara, pentru că erau niște muște de-astea mari, bânzoi, strechi, le ziceam, doamne, și le înțăpau pe vite. Și asta, dacă una era înțăpată și punea, ridica coada pe spate, toate celelalte fugeau. Iar terenul, pe lângă terenurile pe unde pășteam noi animalele, erau ale oamenilor și intrau și prin bucățele oamenilor. Și apoi, să vezi panoramă, bătaie, scandal, și era foarte greu. Ca să nu mai spun dacă e ploua, dacă era frig, dacă nu exista vacile, trebuiau duse la păscut. Noi am fost acolo, deci, 8 de toți. Eu am fost cel mai mic. Cel mai mare a fost Valeriu, care a ajuns un profesor foarte, foarte, foarte mare. A avut, ce m-a impresionat la el, a avut o memorie, nu știu, fantastic, fenomenală, nu știu cum să zic. Deci el l-a făcut pedagogica și îmi zicea la un moment dat, măi, eu la liceu n-am avut caiet de notiță. Păi zic, cum așa? Păi eram ca o bandă de magnetofon, oriunde dădeai tot așa mergea. Și el a fost un element de referință și pentru colegii lui, dar și pentru profesori. Și cu diplomă roșie terminat liceul, se putea înscrie oriunde, dar s-a întâlnit cu un coleg de-a lui, a Varvarei, Varvara, nu a Varvarei, care zice, o, să merge la biologie, el a vrut matematică să facă. Și băiatul lui a continuat, sau i-a împlinit visul, Adrian Zanuschi. Și a făcut biologie în condiții foarte, foarte grele, de neimaginat, fiindcă eram acasă ceilalți, tata nu prea l-a ajutat, adică nu l-a ajutat aproape de fel. Diploma ăsta, bursă, n-avea din cauza că avea ceva pământ acolo și era trecut la Chiaburi. S-a înscris la doctorat la unul dintre marii profesori de botanică, care era la Cluj, așa, și l-a avut ca și mentor pe profesorul Răvăruț, Răvăruț Mihai, care este autor la, cum se numește, o enciclopedie a plantelor din România, o lucrare în 10-12 volume. Când a susținut lucrarea de doctorat, care s-a susținut la Cluj, profesorul Răvăruț, care era o somitate, a fost an la rând, a fost rectorul agronomiei, cum se numea atunci, a spus așa, iată că trebuie să ies la pensie, din memorie spun așa, trebuie să ies la pensie, de acum mă apropie de cariera, de sfârșitul carierei, dar în viața mea nu am văzut o lucrare de doctorat mai frumoasă, mai bine documentată, mai bună decât a domnului Valeriu Zanuschi. Și aici am, iată, m-am gândit acum vreo câțiva ani în urmă să editez toată opera lui, toate lucrările și au fost 5 volume care le-am scos până acum. 4 am absolvit școli superioare. Deci afară de fratele nostru Valeriu, care s-a pierdut de mult, mult, are vreo 26 de ani, cred că. Este fratele Neculai, care a fost director de școală și a clădit o școală nouă acolo în comun, a fost o personalitate deosebită, profesor de limba română, care locuiește în prezent în casa bătrânilor, în casa părinților și o ține și asta este un lucru frumos pentru noi. După aceea a fost fratele Ion, care s-a pierdut și el în urmă cu 10 ani de zile, care a terminat agronomia și în momentul în care a fost repartizat, deci a fost dat la ferma Velnița, de la stațiunea de cercetări Pomicule. Erau acolo niște dealuri, niște râpi, niște frunzari, sau niște așa, și a făcut din zona respectivă una din cele mai frumoase și mai bune ferme Pomicule.
Ne aflăm acum în fața unui imobil, este casa care a apărut, care a aparținut profesorului Vladimir Buțureanu, una dintre legendele medicinii iesene și românești. El s-a manifestat în special, sau a fost apreciat în special, prin acurateța actului chirurgical. Opera exact ca un maestru, ca un artist. El a dorit în timpul vieții ca să doneze casa Universității de Medicină și Farmacie Iași, iată unde ne aflăm acum. Aici o să mă întâlnesc cu unul dintre cei mai vechi prieteni, cea mai veche cunoștința mea. Este vorba de argintul viu al medicinii iesene actuale, domnul profesor Eugen Târcoveanu, care mă onorează foarte mult cu prietenia lui. Întâlnirea mea cu fostul student Eugen Târcoveanu, astăzi eminentul profesor de chirurgie, Eugen Târcoveanu, a fost una absolut providențială. Și este de acum 55 de ani, o lună și 20 de zile. Adică, în 1967, când am început studiile de medicină, respectiv se începea atunci cu anatomia, ca și astăzi, și am avut ocazia extraordinar de fericită ca să ne întâlnim la același maestru. Este inegalabilul doctor Marderos, asistent atunci. Gabriel Marderos. Care avea un obicei foarte frumos, și anume, studenții lui, care erau acum în anii mai mari, erau chemați pe rând, bineînțeles, care voiau, ca să prezinte un subiect de anatomie, un subiect la studenți. Ori lucrul ăsta era nu numai benefic, dar era un exemplu pe viu, ca să vezi pe cineva mai mare ca tine, care prezenta, cum era atunci domnul Eugen, cu o pasiune și cu o perfecțiune extraordinară. În afară de asta, ne făcea și ore de disecție și na, de atunci, iată, ne știm, am făcut după aia internatul, eu am ajuns la anatomie, domnia ta la chirurgie. Astăzi știu că este redactor șef la revista medico-chirurgicală Iași, redactor șef la Însemnări Iesene, este încă activează la clinica antichirurgie ca medic primar, chirurg. Dar, în afară de asta, domnia sa este un foarte mare animator. Extraordinar de mare animator. Dacă aceste două lucrări, care sunt niște lucrări de referință științifice și artistice, nu știu ce, au apărut, se datorează, am mai spus treaba asta, cam în 80% datorită insistenții permanente a colegului meu, domnul profesor Târcoveanu, care m-a onorat întotdeauna cu prezența, cu prietenia sa și cu sfaturile permanente pe care mi le-a dat. Și am avut multe probleme și trebuie să treci peste ele, mergi mai departe, ia și fă. Colegul meu, domnul doctor Cristache Zanoschi, pe care îl cunosc într-adevăr de jumătate de secol, este ultimul reprezentant a școlii de anatomie tradiționale, da? Care amintește, care începe cu Peride și se oprește la profesorul Iancu. Da? Ne unește o dragoste comună, aceea asistentului nostru, din primii ani de școală, de la anatomie, domnul doctor Gabriel Marderos, care era genial și care avea un feeling pentru studenți, îți dădea un curaj nemaipomenit în perioada respectivă când tu luai contact cu un cadavru. Și cam așa spunea, domnul doctor, deci eram în anul tăi, da? Mata, o să ajungi un mare chirurg. Lui Cristache, tu o să ajungi un mare desenator. De ce spun că este ultimul reprezentant? Este, la el s-a terminat perioada în care pe tabelă, cum spuneam noi, adică pe o tablă, se făceau desene anatomice perfecte cu creta. Da? Acum totul este virtual, este cu totul altă anatomie, nu mai sunt cadavre și cred că învățământul are de suferit. El are un talent deosebit, nu numai în a desena, că este un desenator perfect, dar are un talent în a asculta. El a realizat multe lucruri pentru mine, care iubesc cărțile
și care iubesc cățele frumoase, adică niște căți, vedeți cum sunt grele, da? Cartonate, da? Cu hârtie velină, da? Și cu niște desene care sunt impecabile, da? Deci astăzi avem internetul și avem acces la unele desene, dar desenele astea sunt originale. Prima lui carte, n-a spus până acum, el a lucrat ca ginecolog. Deci în practica medicală, dacă ai făcut 10, 15, 20 de ani de anatomie, nu ai probleme cu nimic. Da? Nici în ginecologie și nici în chirurgie. Acest prim tratat, tratat de anatomie ginecologică, a fost foarte util și este încă foarte util, pentru că este didactic, adică este foarte clar, și pentru tinerii care se confruntă cu realitatea chirurgicală, că și ginecologia este tot chirurgicală, da? Se pot descurca fiindcă un ghid de imagine perfect. Pe vremea noastră, învățam după testiu, da? Era un atlas Netter, da? Pe care eu l-am cumpărat de la un coleg din Sudan și îmi plăcea așa de mult de el că nu i l-am mai dat înapoi. Și el, după 6 luni, vinea și vreau să iau atlasul să-l vând cu un preț mai bun și eu mai dădeam niște bani. Și asta a durat vreo 6 ani. Am și acum atlasul de Netter. Vreau să vă spun că această carte, dar mai ales acest atlas, este mai bun decât Netter. Acest al doilea atlas, care a apărut în 2015, da? Deci la 10 ani față de acesta, este în primul rând scris în limba engleză, da? Și are poze originale, care sunt foarte clare. Uitați-vă și noastră, da? Îți vine să înveți, da? Te cheamă să înveți. Deci, în medicina asta virtuală, n-ai contactul direct cu asemenea imagini. Dar aceste desene, după cum am mai spus, îl egalează și cred că în unele locuri îl depășesc pe Netter. Netterul care este, la nivel mondial, este etalon. Deci, Cristache a reușit un lucru deosebit. Bineînțeles că a lucrat 10 ani, fiindcă este un perfecționist. Tot mai vrea să mai facă ceva mai bun, mai bun, mai bun. Și eu i-am spus la un moment dat, trebuie să te oprești, că nu se mai termină niciodată. Această carte a luat premiul Academiei. Știți că premiile Academiei nu se dau așa ușor. Da? Și le-a luat pe bună dreptate. El a mai făcut un gest de onoare. În ce sens? Această carte, el are tipografie, are editură. Le-a scos, deci, în regii proprii, cum se cheamă. Da? Costă enorm. Enorm. Da? Vreau să vă spun că el a donat la universitatea noastră peste 100 de cărți. Da? 200. 200 de cărți plus la biblioteca. Formatul electronic. Da, formatul electronic. Și formatul electronic. Da. De ce? Pentru că studenții noștri azi nu mai care așa o carte. E prea grea pentru ei, știți? Și atunci este și cartea virtuală, știți? Așa, foarte frumos. A dat la Universitatea de Medicină din București, care au primit-o cu brațele deschise, da? Și un lucru demn de lăudat s-a dus la Chișinău și a dat la frații noștri de peste Prut această carte minunată, da? El este anatomist de formație. Dar a prins niște dascăli extraordinari și pe profesorul Iancu, cred că l-ai prins, pe profesorul Adomnică. Da, cum? Da? Așa, care erau generoși, știți? Și vedeți când din generozitate apare totul. Profesorul Buțureanu, eu am avut șansa să fiu ultimul lui doctorant, și-a donat această casă universității, da? Cine mai face azi acest lucru? Dacă ne uităm pe un areal de 1 kilometru, acte din acestea de binefacere sunt peste tot. Sediul Universității de Medicină și Farmacie a fost un palat care a fost donat primei universități, Universitatea Mihaileanu. Iar vis-a-vis, clădirea Societății și Medii Naturaliști a fost vândută la un preț modic de 3.000 de galbeni, dar era o clădire care avea 19 camere, da? Societății. Și vedeți că toate aceste lucruri au supraviețuit. Cred că și atlasele lui vor supraviețui în timp. Deci lucrurile făcute cu pasiune, da? Cu dăruință, da? Persistă în timp și devin modele. Ar trebui să fie modele cât mai des. Iașu mai are încă aceste modele. Este copleșitor pentru mine ca să mă aflu alături de
O mare personalitate științifică. Păi noi suntem prieteni, nu suntem personalități. Ei, da, ta e una, dar cealaltă parte așa. Lăsăm urmașii să vorbească despre personalități. Da. Da, chiar mare, foarte mare personalitate științifică, care tot timpul este în mișcare, care tot timpul face câte ceva, tot timpul vrea câte ceva și pentru comunitate și pentru el și așa mai departe. Este în firea noastră ca să visăm, să ne imaginăm diverse lucruri. Când visezi și când îți imaginezi ceva, poți ca să fii președinte, împărat, ce vrei poți să fii. Poți merge oriunde cu imaginația și cu visarea. Fiindcă astea trec de bariera logică, rațională, cum spune Einstein. Gândirea logică te duce din punctul A în punctul B, dar visarea, imaginația te duce peste tot. Și atunci ce rost are asta? De ce v-am zis? Pentru că visarea și imaginația conțin germenii unei germenii care transformă vorbile în fapte, cifru, adică ceva ascuns, în idei clare. Ideile de asemenea devin structurate. Ideile devin dorință. Dorința înseamnă a voi. A voi înseamnă a putea voluarțe puvoar. Și în afară de asta, eu am primit o educație care a costat foarte mult bani, nu pe mine, dar statul, lumea care m-a ajutat. Nu? Informația înseamnă putere, nu? Asta de la 1560, de la Bacon, nu? Așa? Și informația asta care am acumulat-o trebuia și trebuie folosită, trebuie dată de asemenea în folosul comunității. Asta ce am făcut eu, am făcut pentru comunitate. Este unitate privată. Dar vedeți dumneavoastră că trebuie să spun că am o vârstă și nu le iau cu mine. Da, apropo de asta, am hotărât că o mare parte din averea de aici, care a fost evaluată la vreo 20 de milioane de euro, nu chiar glumă, deci să rămână la salariați. A fost un scriitor care mie mi-a plăcut extraordinar de mult, extraordinar de mult, Nicolae Steinhardt. Nicolae Steinhardt, în Jurnalul Fericirii, spune așa la un moment dat, imposibilul este imposibil, fiindcă e logic că este imposibil, dar există și imposibil posibil. Ei, aici acest imposibil a fost posibil, fiindcă tot ce s-a făcut aici s-a făcut numai prin administrarea fondurilor care a venit de la acest medic. N-am primit nimic nici de la guvern, nici de la stat, nici de la fonduri europene. S-au făcut formalitățile pentru Premiul Academiei Române. Premiul Academiei Române este cea mai înaltă distincție științifică din România. Da. Și când a venit vremea premierii, academicianul care prezenta acolo premiații ajunge în dreptul meu. Și zice, domnul profesor de la Iași, anunțe pentru lucrarea cu tare, dar zice, lucrarea este așa bună că nu pot ca să vă arăt că o dispărut de pe raft. La care toată lumea a bufnit în râs. Da. Da. Și sigur că astea sunt niște satisfacții după aia pentru brevetele respective. Este Uniunea Inventatorilor din România care m-a primit în rândul lor, care iar nu e ușor. Și am avut posibilitatea, ca mulți alții, să plec și în alt oraș și în străinătate. Dar eu nu pot pleca de acasă, din oraș. Cum să plec în altă parte? Păi cum, domnule, să lași mama, să lași țara, sunt probleme. Păi stai și luptă, cum spunea Coșbucu. O luptă, e viața, deci te luptă cu dragoste și dor de ea. Dar nu-i tot una leu să mor sau câine înlănțuit. Chiar dacă cumva nu prea să mai vorbește de patriotismul ăsta. Dar aici este țara noastră, aici noi trebuie să ne facem un viitor. Sunt foarte multe elemente, deci în special din conducerea statului, care nu acționează tot timpul în direcția cea bună sau corectă. Eu am speranța și convingerea de plină că generația de tineret care vine acum va intra în politică și va face o politică corectă,
va dezvolta economia. Deja am văzut în agricultură o grămadă de tineri și în industrie și în multe, multe ramuri. Și asta este un lucru extrem de pozitiv, extrem de pozitiv, care ne dă încredere pentru viitor. Suntem acum într-un loc extraordinar din orașul Iași, și anume în turnul Palatului, Palatul Culturii, monument de referință în ansamblu urbanistic al Iașului. Am alături pe prietenul meu, colegul meu, domnul Ion Cristea, ani întregi restaurator la Muzeul Palatului Culturii, expert în mecanică fină și orologerie. Este un foarte, foarte mare specialist, printre puținii din țară, în restaurarea orologiilor vechi. Președintele Iohannis, când a vizitat Iașul, a vizitat și Palatul Culturii și, în special, a vrut ca să vadă orologiul din turnul Palatului. Și l-a apreciat foarte mult pe domnul Cristea, mare specialist în orologii. Deci a spus, vreau să văd doar ceasul din turnul Palatului, pentru că tata a fost ceasornicar, bunicul a fost ceasornicar. Eu am încercat ca să explic cum merge mecanismul și a spus, nu, asta știu. Atunci să vă spun ce nu știți. Și am povestit despre invenția care o avem în această direcție, că și este vorba despre un sistem care face ca ceasul mecanic să fie dirijat de calculator. Și atunci am pus aici un senzor de mișcare. Senzorul ăsta de mișcare transmite ia fiecare oscilație și transmite jos acolo la un calculator. Calculatorul respectiv analizează fiecare mișcare și vede dacă oscilația respectivă a luat-o înainte sau a rămas în urmă. Toată treaba care măsură aici, sunt foarte multe de povestit, nu am când acum, dar tot ce înseamnă univers este oscilație și unde. Bazându-mă pe acest fenomen, după ce a făcut calculul și a văzut cât este oscilația de lungă sau de scurtă, transmite mișcarea prin acest fir la acest sistem aici și acest sistem lungește sau scurtează acest balans, acest pendul, din această parte. Noi, oamenii cu mâna, îl dirijăm de acolo. Atât era până aici. Invenția este că acum se poate dirija prin calculator și de aici sus. Și atunci el, fiecare minut, îl aduce la ora exactă. Aici vin oaspeți, vin și vizitează, este o aglomerație. Acum ora Unirii, ca și în 1925, se aude numai în turnul Palatului și împrejurim. Încheiere, aș vrea ca să transmit un mesaj simplu pentru cei care ne privesc. Și anume, faptul că în viață este greu să faci întotdeauna ceea ce vrei, dar important este să faci bine ceea ce faci. Și pentru asta trebuie să ai o răbdare de fier și o voință refractară, pentru ca să poți să reușești ceea ce îți dorești. Și în afară de asta, trebuie să țineți seama de faptul că toți suntem consumatori de știință, de cultură, de multe lucruri. Și obligația noastră este ca să fim nu numai consumatori, dar și producători, și de știință, și de bunuri, și așa mai departe. Vă mulțumesc!